Pacea Domnului și bună dimineața! Suntem la încă o zi în care putem să stăm acasă, să citim în liniște epistola lui Iacov. Am ajuns la capitolul 3. În locul acesta, Iacov spune așa: frații mei, să nu fiți mulți învățători, că știți că vom primi o judecată mai aspră. În capitolul acesta, Iacov aduce în discuție faptul credința în Domnul Iisus Hristos lucrează în cel credincios responsabilitate în domeniul vorbirii, în felul în care el vorbește și folosește cuvintele, fie că învață public, fie că vorbește în relație cu ceilalți frați sau cu ceilalți oameni. Toți suntem responsabili de felul nostru de vorbire și credința are un efect pozitiv asupra felului de vorbire, pentru că ne dă capacitatea să stăpânim ceea ce vorbim. Spune în versetul 3, de pildă: dacă punem cailor frâul în gură, ca să ne asculte, le cârmuim tot trupul. Iată și corăbiile cât de mari sunt și măcar că sunt mânate de vânturi iuți, totuși sunt cârmuite de o cârmă foarte mică după gustul cârmaciului. În cele ce urmează vrea să ne spună că limba noastră și felul nostru de vorbire trage după sine tot trupul și că odată ce noi credem în Domnul Iisus Hristos, această credință lucrează capacitatea de a stăpâni felul de vorbire. De ce este important? Pentru că de la versetul 5 până la 8, Iacov folosește câteva cuvinte să descrie pericolul pe care îl reprezintă limba fiecărui dintre oameni. Rând pe rând este definită ca un foc, ca o lume de nelegiuiri, ca ceva care întinează tot trupul, ca un rău, știu eu, o travă de moarte. Vă dați seama cât de distrugătoare este limba? Limba distruge, felul de a vorbi distruge. Mulți oameni își strică relațiile, își strică prietenii. Știu eu, prin felul lor de vorbire, observă că ceva nu mai merge în regulă cu ceilalți din jurul lor. Și pe urmă se întreabă: dar ce am făcut? Nu trebuie să faci nimic, frate, ca să strici relațiile. Trebuie să vorbești necontrolat. Și cuvintele acestea distrug. Pe urmă, de ce? Uitați-vă de ce. Pentru că credința respectă legea imposibilităților. Și de la versetul 9 spune așa: cu ea, adică cu limba, binecuvântăm pe Domnul și Tatăl nostru și tot cu ea blestemăm pe oamenii care sunt făcuți după asemănarea lui Dumnezeu. Din aceeași gură iese și binecuvântarea și blestemul. Nu trebuie să fie așa, frații mei. Și folosește cu imperativ această expresie. Observați, aceasta este o învățătură care este dată fraților, oamenilor din biserică, nu oamenilor din afară. Noi nu putem pretinde societății să vorbească, știu eu, controlat, dar în schimb Dumnezeu ne pretinde nouă să ne lăsăm limba controlată, pentru că nu trebuie să fie așa. Are și un alt motiv. Credința este aceea care respectă legea imposibilităților. Și aici se folosesc câteva argumente. Frații mei, oare din aceeași vână a izvorului țâșnește și apă dulce și apă amară? Frații mei, poate oare un smochin să facă măsline sau o viță să facă smochine? Nici apa sărată nu poate să dea apă dulce. Observați, din acest punct de vedere,
Suntem într-o situație în care credința ne poziționează într-o stare ca noi să nu putem să ne folosim limba în ambele sensuri, și binecuvântare și blestem. Pentru că în natura lucrurilor, tot ceea ce se întâmplă și tot ceea ce este fiecare copac, fiecare izvor, dă roadă după natura pe care o are. Ca și creștini suntem născuți din Dumnezeu, suntem născuți din nou, suntem născuți din Duhul Sfânt. Deci și vorbirea noastră nu poate să fie firească. Ca să fie și mai clar, aduce discuția mult mai aproape în felul de vorbire zilnic. Versetul 14 s-ar putea să ne surprindă pe mulți. S-ar putea să fie incomod pentru câteva persoane, dar uitați-vă cu atenție și să ne uităm, să medităm la el, frații mei, și să ne rugăm. Dacă aveți în inima voastră pismă amară și un duc de ceartă, să nu vă lăudați și să nu mințiți împotriva adevărului. Adică gura vorbește din prisosul inimii, ne spunea Domnul Iisus Hristos. Cum sunt vorbele, așa este și inima. Și mai mult decât atât, înțelepciunea aceasta nu vine de sus, ci este pământească, firească și drăcească, căci acolo unde este pismă și duh de ceartă este tulburare și tot felul de lucruri rele. Aș face o observație aici. Se întâlnește peste tot locul și se vede că și atunci în Ierusalim era acest obicei, acest fel de a fi nepotrivit, firesc, omenesc. El spune că e și drăcesc și lipsit de înțelepciunea lui Dumnezeu. Cuvintele sunt destul de caustice. Dar întâlnim cazuri în care sunt persoane care își permit să vorbească cum vor ele, cum cred ele că este bine. Și vorbirea lor ajunge să strice niște relații. Și după aceea tot ei sunt tulburați și supărați și mânioși. Acum, dragul meu, dacă eu vorbesc cuvântul lui Dumnezeu și spun chiar și lucruri incomode, dar trebuie să le spun datorită slujirii pe care o fac, și sunt copil al lui Dumnezeu, sunt credincios în Domnul Iisus Hristos, de ce îmi pierd pacea și liniștea după ce am spus ceea ce am spus? Îmi place mult finalul și m-aș bucura ca sfârșitul acestei zile să ne găsească pe toți sub acest final. N-am să-l comentez. Versetul 17 și 18 au o învățătură extraordinar de potrivită cu statutul de credincios în Domnul Iisus Hristos. Înțelepciunea care vine de sus este întâi curată, apoi pașnică, blândă, ușor de înduplecat, plină de îndurare și de roduri bune, fără părtinire, nefățarnică. Și roada neprihănirii este semănată în pace pentru cei ce fac pace. Amin. O zi binecuvântată, vă îndemn să medităm și să ne rugăm. Dacă cuvântul scoate la iveală și descoperă că ceva nu este bine în noi, fraților, să nu ne fie rușine să ne pocăim. Ne cerem iertare de la Dumnezeu, cerem putere de schimbare a felului nostru de vorbire. Și pe urmă, cârmuiți de credința adevărată în Domnul Iisus Hristos, ne vom lăsa cârmuiți și de înțelepciunea care vine de sus. O zi binecuvântată tuturor, Domnul cu noi cu toți. Amin.